Lupul care a căzut din carte, de Thierry Roberecht și Gregoire Mabir, de la editura Panda. Această carte aparține lui Victor. Niște oițe, niște dinozauri, un pisic, o scufiță. Pentru Marie, lupul care a căzut din carte. Unde-i lupul? Îi văd coada. Rafturile bibliotecii lui Zoe erau doldora de cărți, astfel că, într-o zi, una a căzut și, odată cu ea, a picat și lupul din poveste. În carte, lupul era înspăimântător, negru ca smoala și cu colți ascuțiți. Dar singur, în camera lui Zoe, care îi era necunoscută, lupul din poveste era tare speriat. Cartea cu lupul. La început a încercat să se ascundă sub cartea sa, care a format în cădere un cort mic, unde putea să se adăpostească. Problema era motanul care dormea în camera lui Zoe, unul uriaș, care deja se lingea pe bot. Nu mă atinge, i-a spus lupul. În cartea mea sunt un lup înspăimântător, de care se teme toată lumea. Așa o fi, i-a răspuns motanul, dar aici nu mai ești în cartea ta. Te afli în camera lui Zoe, care este teritoriul meu. Lupului îi era atât de teamă încât a încercat să intre la loc în cartea lui. Dar a fost gonit de o oaie, pe motiv că încă nu era momentul să apară în poveste. Ce faci aici? Ai venit prea devreme, încă nu este momentul să apari în poveste. De ce nu ne lași să paștem în liniște? Așa se face că lupul a încercat să intre din nou în carte, dar la o altă pagină, unde alți lupi au spus: Bună mișcare, istețule, acum vii? Când povestea a ajuns la final, bravo ție! Foarte bună atenție la detalii! Motanul se apropia din ce în ce mai mult, astfel că lupul trebuia să fugă cât mai repede. S-a cățărat pe rafturile bibliotecii în căutarea unei cărți în care să se ascundă. Rafturile erau foarte înalte, drepte și abrupte ca o stâncă. Lupul nostru a căzut de aproape 10 ori. Când a ajuns în sfârșit pe ultimul raft, a încercat să intre în prima carte. Povestea era despre prințese și în pagina la care a ajuns lupul, regele dădea un bal grandios la curte. Îmi pare rău, îmi pare foarte rău, domnule lup, i-a spus majordomul. Dacă vrei să rămâi în poveste, trebuie să te îmbraci. Pune pe tine un costum sau niște veșminte de bal. Veșminte de bal? A zis lupul. Și dacă mă văd alți lupi, ce-or să spună despre mine? Așa se face că lupul a fost gonit din poveste de majordom. Afară, motanul stătea în continuare la pândă. Lupul a încercat să intre în cea de-a doua carte. În aceasta, totul era ciudat. Lumea de aici era diferită de tot ce știa el. A simțit brusc o prezență în spatele lui. Băiatul meu, i-a spus un dinozaur, nu vei putea să stai în această poveste, ai ales perioada nepotrivită. Roagă-i pe strămoșii tăi să te înlocuiască. În plus, aici este primejdios pentru tine. Animalele din această poveste erau uriașe și periculoase. Nu erau deloc educate. Se purtau ca niște animale preistorice. Cuprins de teamă, lupul, a fugit din carte. Închide bine cartea, i-a spus motanul.
Nu vreau cine știe ce animal preistoric în camera lui Zoe. Carte cu cupa. Lupul a ales la întâmplare o altă carte și a intrat în ea. Crossbones. S-a trezit într-o pădure mare. O pădure. Îmi place, și-a spus lupul în sinea lui și a mers cale lungă. La un moment dat a văzut o fetiță îmbrăcată în roșu, care stătea pe un trunchi de copac și plângea. Ce-ai pățit?" a întrebat-o lupul. De ce plângi?" Sunt pe drum spre bunica. Vreau să-i duc niște clătite și un pic de unt. Aici ar trebui să mă întâlnesc cu lupul, care nu mai vine. O să întârzi, povestea mea nu va mai avea niciun farmec. Și de asta plâng." Păi, sunt chiar aici, i-a spus lupul. Sunt lup, sunt negru ca smoala, am colții mari, dacă vrei, te pot ajuta. Fetița l-a privit cu lacrimi în ochi. Ai face tu asta pentru mine? Nu ai 3 iezi pe care să-i păcălești sau o oaie pe care să o mănânci? Nu, i-a răspuns lupul. Am tot timpul din lume. Vrei să vii cu mine la casa bunicii? Pe drum am să te învăț eu replicile. De acord. Și-au luat-o la pas, ținându-se de mână, spre casa bunicii. La un moment dat au pornit pe potești diferite. Știți voi, așa, ca să-i distreze pe copii. Nu uita să te deghizezi, i-a spus fetița. Nu-ți fă griji, i-a răspuns lupul. Știu ce am de făcut. Oare din ce poveste erau? Forzațul. Sfârșit. Lupușorul Lu pleacă în aventură și lupușorul Lu este gelos.